Eu și bine v-am găsit, oameni buni, la un episod din... De fapt, primul episod de pe acest canal secundar, că o dau pe bulbeala așa de la început. Ei bine, da, după cum știți, eu sunt Ratonul, cel mai probabil ați ajuns aici de pe canalul principal, unde postăm Minecraft și da, m-am decis să fac alt canal pentru alte jocuri, sper să vă placă. Dacă vă place ideea asta, nu uitați, oameni buni, să băgați acolo un like și începem cu 7 Days to Die, un joc apărut undeva prin 2013, bă, și de atunci... Ce-i drept s-a lucrat la el, dar... nu prea, în sensul că parcă, da, asta voiam eu să dau mare de tot, că mi-e place să văd așa, cumva mai, da, ca pe Minecraft, așa, și mai am ceva pe aici, quality, de astea, FPS display, ok, bun, așa, perfect, cred că avem toate cele setate și, da, s-a lucrat, dar nu prea, în sensul că oamenii totuși au făcut ceva update-uri, dar în același timp, bă, nu prea l-au optimizat, adică, da, am mai jucat jocul, da, ce drept e mult mai optimizat decât cel piratat. Ce drept, da, recunosc că am piratat jocul ăsta în trecut, am jucat jocul piratat, ăsta e mult mai optimizat și am zis, bă, hai să începem ca prim episod cu ceva tot survival, că deoarece jocul ăsta e survival, e cu zombie, e un fel de Minecraft, doar că un pic aici mai realistic, ok? Deci, oameni buni, hopa, am avut un mic frame drop aici că s-a încărcat, deci nici măcar cu un RTX 2070 16 GB RAM și un procesor de la AMD Ryzen 7 2700 apare nu duce cum ar trebui să ducă jocul ăsta, deci da, de fapt nu că nu duce neapărat, că PC-ul duce, ideea e în felul următor că da, jocul nu este foarte bine optimizat, exact cum am spus. Ia uite o poză cu un chinez, salutare domnule chinez, o lampă, o chestie, da, trebuie să ne căutăm bineînțeles resurse, facem chestii, facem zic achievement-uri, dar nu facem achievement-uri, că facem unelte și într-un fel, și achievement-uri chiar, deci da. Din nou, oameni buni, dacă vă place și aveți de făcut, să băgați și voi acolo un like, deoarece mă ajută foarte mult chestia asta. Sunt curios câte like-uri putem strânge la acest episod, așa de, nu știu, prim episod, început pur și simplu, început pe acest canal, băi, și jocul ăsta mi-a plăcut din totdeauna, deci de mult, v-am zis, jocul a apărut în 2013, cred că îl joc în 2014 și chiar pe primul meu canal de YouTube, pentru că am avut mai multe, știți foarte bine, și iată că am ajuns cu alt canal, nu știu al câtele ăsta, dar în continuare o să postăm, bineînțeles, videoclipuri pe cel principal, adică Minecraft o să apară, pentru că Minecraft e un joc oarecum ce mă definește pe mine și în același timp definește și canalul, în sensul că pur și simplu mie îmi place foarte mult Minecraft, adică poate spune că bă, e un joc de copii, bă, nu chiar, că din moment ce înveți câteva chestii o să ajungi să dai seama că nu e așa și că da, e ok. Am nevoie de un bed din ăsta ca să fac cum ar veni quest-urile, să iau XP și așa mai departe, să-l pun pe jos. Deci, da, oameni, și vreau să vă anunț că nu știu exact programul de postat pe canalul ăsta. Deocamdată n-am niciun program de postat. Aștept să văd ce se întâmplă și cu facultatea, gen cu școala, dacă revine totul la normal cu covrigul ăsta și da, aflăm după exact ce și cum. Ideea este că vor apărea episoade, vor apărea mai multe jocuri, vor apărea cam ce-mi place mie, o să apară și pe aici, să vedem cum ne descurcăm. Ok, am făcut achievement-ul ăla. Bun, hai să facem și un de-ăsta. Să-i zic, un topuraș, pentru că o să ne cam batem cu el și o să avem nevoie de încă... aia vine după mine, o să avem nevoie, uite, acum de niște plante, perfect, și ne putem crafta, ăsta să-i zic, pantaloni și nebunii. Bun, deci sistemul de lovit e în felul următor, da, aici te duci în spate, deoarece dacă ăsta îți dă vreo lovitură, s-ar putea să-ți dea bleeding, s-ar putea să te infecteze, să ai probleme și dai în spate, ceva de genul și tu ai murit. Ok, perfect. La un dat o să avem nevoie și de oase și așa mai departe să luăm. Deci stați geană pe aici dacă vreți să vedeți, bineînțeles, acest joc și dacă vreți să vedeți cât timp supraviețuim și nu vreau să-i ceva de single player, ceva protecție, nu mă interesează. Zombiul ăla e cam puternic și cam vine după mine, deci nu prea vreau să-l bag în seamă. Perfect, hai să facem și asta. În caz că vă întrebați, de fapt v-am zis din primele minute, jocul e cumpărat și da... Dacă iau de asta, pot să fac rost de niște mure pe care le putem mânca, mă rog, ce că le folosim, dar practic le mâncăm, pui mei, că
fapt. Erau mure, erau afine, dar dau afine mai mult de fapt și na. Văd că zombiul ăla are treabă cu noi, luăm și noi niște lemn ușor, facem experiență, pe o experiență băgăm nivele. Unii poate o să spuneți că vorbesc prea mult în jocul ăsta, bă, dacă vreți să vă explic și eu fac în tele de față. Dacă nu, bineînțeles, să spuneți-mi în comentarii și nu o să vă explic toate chestiile, dar poate unii dintre voi, na, nu sunteți familiari cu jocul sau poate sunteți noi pe aici și chiar sunt curios cum o să dezvolte canalul ăsta. Văd că în prezent, prin mici, scurte promovări, să zic așa, am adunat 150 și un pic de abonați pe el. Chiar sunt curios nou de susținere acordată la acest prim episod și da, vedem ce se întâmplă, ce și cum. Și o să fie un pic cam dificil să am de două canale. V-am zis pe ăsta, nu promit că o să postez regulat, nu promit că o să am un program fix cum am gen pe celălalt canal, dar stați geană și aici, cel mai probabil o să mai anunț și eu pe comunitate, pe Discord, când postez și aici și toate chestiile astea ca să fie treaba. Mai am nevoie de niște plant fiber, așa, perfect și bun. Dar nu, de X, că trebuie să iau astea, de fapt am făcut. Da, trebuie să le pun pe mine ca să, na, bineînțeles fac quest-ul, bun, Wooden Club, dar parcă vreau eu mai mult să țin chestia asta pe mine, oricum o să trebuiască să avem grijă și la ăsta, temperatură, nebunii, chestii de astea. E 3:30 dimineața când înregistrez, bă, dar mi-am venit pur și simplu o poftă, l-am văzut, uite un iepure. Trebuie să avem grijă și la urși și la mistreți, parcă erau și lupi, pur și simplu mi-am venit așa o poftă să mă joc ceva și am văzut acolo în librărie, gen pe Steam, bă, am 7 Days to Die, bă, ar fi o idee super șmecheră și cel mai probabil o să facem live-uri cu acest joc și pe Trovo, știi, Trovo. Da, aș putea să fac aici pe canal, dar am văzut că pe Trovo și că putea fi plătit pentru chestia asta și până la urmă fiecare bonus pe care îl scot îl reinvestesc în calitatea video și audio. Deci, da, aveți un link către canalul meu de Trovo în descriere, vedem ce este acolo, vedem dacă, nu știu, suntem plătiți sau nu. Deci, da, plus că acolo din câte am văzut, bă, sunt notificări, există notificări, cumva e foarte bine structurat, în afara faptului că nu avem voie să ascultăm muzică. Cred că le poți face pe toate și e ok acolo. Vedem, testăm, vedem ce se întâmplă. Bun, vreau să-mi fac acum, da, mai am nevoie de pene, ca să-mi fac, da, bow and arrow. Și avem ăsta și nu-l vreau că e destul de puternic și fără un arc nu prea vreau să mă lupt eu cu el, am nevoie de pene. Hai, domnule, găsim pene. Episodul este așa, la jocul ăsta e șmecher. Pe început e șmecher, că le facem dintr-o bucată. Pe viitor o să trebuiască să stau să craftez, să stau un pic așa mai grindy, să fac nebunii. Aici putem face rost deja de metal. Ce ești, mă, tu ești lead. Da, deocamdată n-am nevoie de tine. Interesant că te găsim așa. Din nou, update-uri peste update-uri, chestii pe care nu le-am văzut și da, sunt chestii bune. Uite, două cuiburi unul lângă altul. Cred că o să măresc eu puțin loot-ul, că penele astea o să fie teroare, oameni, o să fie teroare cu penele astea până le faci. Ok, am nevoie de arcul ăsta, mulțumesc frumos. Și acum trebuie să facem și niște frame-uri ca să le plasăm. Bun, mamă cât am înaintat de la casa aia, dar vreau să văd, avea etaj casa aia, doar că mă gonise un zombie. Și nu prea m-am bătut eu cu el. Wooden Club, hai să punem Wooden Club-ul, că și lovim cu el. Dăm cu aim. Da, am dat pe lângă. Aim-ul de pe CSGO nu funcționează aici. Ok, una în cap, deci o să-i dau un cap. Oricum văd că am mai lucrat puțin la texturile gen zombilor și așa mai departe. N-am jocul pe high sau așa mai departe, că nu mă interesează chestia asta. Oricum mari diferențe nu sunt, pentru că m-am uitat și nu sunt. Deși pot și aș putea să joc pe high, pur și simplu nu vreau eu să îmi iau, adică să-mi forțez placa video și tot sistemul. Pur și simplu pentru că nu merită, sincer să fiu cu voi, să fac chestia asta din moment ce, bă, da, încă un frame drop, se încarcă harta, din moment ce e cam aceeași chestie. Bun, hai, în sfârșit putem ajunge și noi în casa asta să vedem ce și cum se întâmplă. Parcă din astea puteam să iau coal, dacă nu mă înșel, sper că puteam, da, cred că am luat ceva coal, așa? Am luat, da, coal, știam, bun, și pot să fac torte. Hai să craftez și un de ăsta, că dacă îl plasez și dau upgrade, trecem la următorul quest, să zicem așa. Bun, îl plasăm aici, dăm upgrade, click dreapta, mai încolo să avem nevoie și de o cheiță. Bun, acum am nevoie să fac rost de pietre. Ok, dar hai să vedem ce găsim aici, pentru că e ok, e foarte șmecher să cauți în case, poți găsi pistoale, poți găsi apă, am nevoie de apă. Aici pare nu găsiți nimica, nu voiam să iau sticla, o putem arunca.
Perfect. Și unde ești guștere? Am mai auzit unul, am mai auzit unul și mai sunt zombii care dorm. Pot să găsesc zombii în dulap aici, spre exemplu. Adică, da, sunt curios. Oare pot găsi ceva după ăsta? Adică în spatele la cutia asta sau pur și simplu se sparge și aia e? Ok, se sparge și aia. Hai să închidem doar așa. Bun. De aici luăm niște cloth și avem nevoie de cloth. Îmi dă leather? Nu, îmi dă cloth. Ok, și pot face bandaje și am dat o să avem nevoie de bandajele astea pentru... Ok, am ridicat puțin tonul. N-am conștientizat. O să avem nevoie pentru... da. În caz că ne bagă cât o sângerare sau așa mai departe. Și aparent deja ne-am umplut inventarul. Dintr-o casă ne-am umplut inventarul. Chestia asta nu-i plăcută, că deja ne mișcăm mai greu, încă o poză, deci ne mișcăm mai greu, dar se întâmplă diferite chestii și o să trebuiască să cam scăpăm. Aia îmi cam place, dar sunt într-o zonă de asta în care chiar trebuie să am grijă la căldură și trebuie să mă uit pe aici. Cam așa arăt eu, ok? Cam așa arăt eu. Putregai Stil, numele pe Facebook. Auzi pe Facebook, Doamne, ce cu Facebook și mai folosește Facebook-ul pe ăsta, pe Steam. Nu știu cum am uitat la Facebook, la Steam. Știu că am pe undeva. Trebuie să-mi scrie și de căldură și de... Dar nu la caracter scria. Parcă aici trebuia să scriem și de căldură, skill, nu astea. Asta e harta, asta e de crafting, astea sunt quest-urile, asta e jurnalul și astea sunt playerii. Știam că scrie pe undeva, nu știu acum, și aud un zombie. Poate în pod sau pe acoperiș. Da, poate pe acoperiș. Nu știu dacă pot urca cu scaune, dar vă învăț eu o schemă. Raton folosește scheme de astea și în alte jocuri în afară de Minecraft, că, na, de ce nu până la urmă? Cred că da, cred că avem unul aici în pod. Ai, și e și de la aiurea, nu-mi place de el. Nu-mi place despre dumnealui, trebuie să fug un pic, bă, și au făcut zombie cumva mai puternici, că sar gușterii. Și nu-i frumos, ok, gata, i-am dat-o. Am crezut că l-am omorât, sincer am crezut că l-am omorât, dar aparent nu. Acum gata. Și îmi place update-ul ăsta, e un update acum, că poți lua gen săgețile din el. Ok, hai să luăm și asta. Acum văd că am niște vitamine astea, parcă nu mă ajutau la infecție, dar îmi place că pot lua gen săgețile înapoi și e foarte, foarte util. Câteva chestii interesante pe aici, niște gunpowder, bă, n-am nevoie acum, n-am nevoie și așa am inventarul plin. Parcă prea plin. Putem coborî cu o schemă de pe casă să nu ne rupem vreun picior. Că dacă ne rupem... Oh, perfect, fără damage, fără de-alea. Dacă ne rupem piciorul, aiurea, că trebuie să ne craftăm un... Parcă era spling... Da, ăsta spling, așa. Deci avem nevoie de cloth fragment pe care l-avem și avem nevoie de duct tape. Da, aparent avem și duct tape, deci da, dar oricum durează până gen mi se vindecă piciorul. Mă zic reface, dar stai mă că parcă nu sună atât de bine. Bun, eu m-am spawnat pe undeva pe aici, nu vreau în zona aia cu deșert, încerc să o evit cât mai mult, deoarece o să avem probleme mari cu căldura, așa că ne punem pe undeva pe aici. Hai să luăm și pietre, că văd că am nevoie de pietre. Pietre aș putea să iau mai ușor din ăsta, gen dacă dau cu, zic cu, mai să zic pickaxe-ul, dar de fapt nu e un pickaxe și e un... ăsta, zi-mă să-i zic, un toporaș, ăsta, da, toporaș, vai de capul lui, cu un pic de sânge. Bă, nu cred de la detaliu că am dat cu el în zombie. Ar putea să fie chestia asta, e super tare dacă se întâmplă chestia asta. Dacă pun ăsta pe jos, nu cred că îl pot lua sau îl pot lua. Na, pot să-i dau use. Locate, aha, acum pot să mă duc la trader și dacă mă duc la trader, care se află... Aici se află traderul. Bun. Și gen să fac următorul achievement. Interesant, am putea merge la trader, de fapt oricum ne arată. Hai să ne îndreptăm ușor către trader, trebuie să avem și la stamina și cum fugim. Și că sunt zombie pe aici destul de mulți, mai pot să fac ceva săgeți la basic. Vreau niște arrow. Nu mai am pene, trebuie să mă uit. Deci de aici deja când ajungem în partea asta, deja iron, am luat iron, nu-l vreau acum. Deja ajungem să cărăm chestii în plus, paper nu-mi trebuie acum. Military, da, dar încă nu le știu, deci le aruncăm. Scaunele astea dacă dăm scrap facem lemn. Avem și niște miere. Interesant. Bun, vreau cuiburi cu pene și cel mai probabil v-am zis o să... Opa, frame drop-uri din nou. O să măresc eu abundența loot-ului că... Da, o să avem nevoie de loot mai mare, adică gen la pene, nu la altceva. Și poate și la altceva, că poate n-avem norocul ăla necesar. Uite, un crawler. Uai, și poate ne te-am modificat. Bă, s-au jucat un pic cu graficile și cu texturile la
chestii și arată oricum mult mai bine față de 2013. În schimb, unele update-uri îmi plăceau, gen, mă rog, unele chestii îmi plăceau prin 2013 înainte de update-uri și pe acolo, mă rog, 2014, 2015. Alte chestii acum sunt mai... Na, nu prea mă atrag unele chestii îmi plăceau de atunci și da, s-au schimbat, aia e bun. Păi ce cu copacul ăsta, mă, ce cu acest conifer, că poate fi pin, poate ce drept să fie și pin, dar cine știe, adică na, nu e foarte detaliat și din nou vă zic și cu texturile pe high sau mă rog ultra, epic, tot ceva de genul arată, deci nu e mare diferență, sincer să fiu cu voi. Bun, hai să mergem înainte, vedem unde ajungem, de fapt mergem către traderul ăla, de unde ne putem cumpăra chestii și automat, când se întunecă la 10 noaptea, că pe acolo se întunecă, ne dă afară pur și simplu de acolo, de zona e super safe, nu intră zombie, dacă te bucărești o hoardă, de fapt s-ar putea să intre dacă sparge zidul și așa mai departe, dar în principiu e super safe. În schimb, cum s-a făcut noapte, te-a aruncat, deci n-ai cum să te ascunzi în ziua 7-a. În altă ordine de idei, în caz că vă întrebați de ce se numește 7 Days to Die, n-are nicio legătură cu cornul ăla cu ciocolată, dar se numește din cauza că gen 7 zile mori. Din 7 în 7 zile vine câte o hoardă. Deci trebuie să reziști cât mai multe zile. Știi ce zic? Adică, bine, e posibil să mor te respawnezi, scade din viață. Acum am 100%, dacă mor, nu va scădea. Dar în același timp, dacă fac upgrade-uri, bag în skill-uri, vor urca gen chestiile alea. Hai să facem și un spear în ăsta, deși încă nu l-am de învățat, nu-mi trebuie gen, dar vreau spear-ul că cred că îl pot folosi foarte ușor și să pun bandajul acolo în caz că mi-au vreo lovitură. Episoadele vor fi un pic mai lungi, așa gen 20-20 un pic de minute, frame drop-uri în continuare, n-ai ce să-i face. E în alfa, deci jocul ăsta din 2013 se află în alfa, vă dați seama? Adică vă imaginați ce înseamnă chestia asta? Că din 2013, 7 ani imediat peste el, că nu știu exact data când s-a lansat, de aproape 7 ani să zici, ăsta încă e în alfa și n-a ieșit din alfa și mai are mult până să iasă din alfa și teroare domnule cu jocul ăsta, totuși mi-a plăcut și da, l-am cumpărat de ceva ani, sincer să fiu cu voi, chiar l-am cumpărat și știți foarte bine că am făcut live-uri și pe canalul principal, cei drept seara, dar culmea era lume și am văzut că m-a plăcut jocul ăsta, am făcut și un episod pe canalul principal cu iubita mea cu Cuv, doar că nu prea mai avut timp, a fost cu Bacu, cu chestii astea, acum a venit și Crocrovrigu și da, n-am mai avut timp să facem anumite serii, acum s-a angajat și da, cam aia e treaba, nu prea avem timp să era să mor să ne întâlnim și cu ea agență și tragem episoade și chestiile astea, tocmai de aceea o facem singuri, găina aia fuge. Bă, nu vreau sulița, vreau da, mai găsește, uite, ok, asta e tare, asta e super tare, mi-arată unde e sulița. Wow, deci nu pot să cred că s-au gândit oamenii ăștia la update-ul ăsta. Bă, ăsta arată unde e sulița când o arunci, super tare, că sincer să fiu cu voi, vezi raton sulița aia așa, o vezi dintr-o parte în alta, zici că e ceva ridlă din distanță. Hai că am gemeat la traderul ăla, vedem, de fapt nu cred că putem lua nimic de la trader, că avem nevoie de tokenuri. Chiar sunt curios, mamă, frame drop, chiar sunt curios cât dau cu sulița asta. Am înțeles, dă-mă sulița înapoi. Da, ăla se plimbă cu sulița în el și una în cap. Și dacă iau sulița, atâta, asta îmi place că pot să mă apropii de el să iau sulița. Vreau să-i dau o suliță în cap. Ia să vedem. Avem ținta pe lângă umăr, mă, pe lângă umăr. Nu cred. Cum să-i dau așa? Cum? Încoată. Asta s-a dus datul în numărul lui, nu în cap. Înainte puteai să-i lutezi, puteai să găsești chestii în ei. Acum am impresia că trebuie să se scompună sau să-i stingem, să dai tu în el până să se strică foarte tare cadavru, să zicem așa, și da, oricum sunt morți, mai mor odată. Chestia asta n-are sens că sunt morți și mai mor odată. Chiar n-are sens. Câte săgeți avem? Avem 8 suficiente în caz de ceva, plus că avem spirul, care mi se pare foarte ok, tocmai de aceea l-am făcut, adică putem ataca din distanță și e super tare. O să avem și arme. Partea proastă la arme, mai ales dacă te lupți cu o hoardă, e că poți să atragi și mai mulți zombie. Pentru început am zis că n-am mai jucat jocul de ceva timp, zombie nu aleargă, nici măcar noaptea, zombie nu aleargă, am stat să nu alerge, în schimb sunt unii federal și încă ceva zombie care sunt mai puternici și aia aleargă.
Ok, trebuie să mă duc să vorbesc cu Open, îmi place cu lumințe, cu dălea într-o lume post-apocaliptică. Avem chestiile astea, trebuie să mă duc să vorbesc cu traderul. Hai să vedem ce ne spune traderul, ce cuvinte frumoase, ce ne spune de dulce. Putem fura scaunul ăsta. Dar era culmea că putem fura scaunul. De aici pot să cumpăr diferite chestii, mâncare, sucuri, bere, nebunii și bineînțeles fiecare te hidratează diferit. Ce chestia asta, noapte? Ok, tu interacti. Și ce fac în ea? Mă pot juca păcănele aici? Avem păcănele în Seven Days to Die? No, aia. Ok, așa. Hai să vedem ce ne zice, ce are el în inventar. Ăsta mi-ar plăcea să-l cumpăr dacă fac rost de token-uri de alea, am impresia că token-uri trebuie. Mi-ar plăcea să cumpăr un Iron Pickaxe, mă rog, Fire Axe, e foarte, foarte bun, e mult mai bun decât ce am eu și după să luăm de steel și așa mai departe. Deci vedeți, uitați-vă cât costă un steel și cât costă un topor din Iron, e altceva. Bun, bă da, în orice caz, păcănele în Seven Days to Die, ei bine, asta e nouă, cred că ăsta e titlul, oameni buni, păcănele în Seven Days to Die. Bun, aparent avem ora 14 și 15 minute, dar oprim și noi, oameni buni, acest episod aici, pentru că am făcut nu foarte multe suficiente, v-am arătat câteva chestii și, da, Nevermind, nu mă interesează nimic, v-am arătat câteva chestii, v-am cam prezentat jocul, v-am făcut, na, v-am și povestit ce ne-am mutat aici, pentru alte gameplay-uri, pentru că mi se pare mult mai ok și, da, din nou, sper că v-a plăcut, dacă v-a plăcut și aveți de făcut, un like, o abonare, bineînțeles, un comentariu cu gândurile voastre, nu pot să cred că pot să vur chestii de aici, ok. De tine chiar am nevoie, de tine chiar am nevoie. De unde știai? Și da, noi ne auzim, oameni buni, pe dățile aviatoare. Vă urez multă baftă, aici n-am cum să mă dau din third person, dar vă urez multă baftă!